Bursiera celei mai renumite instituții universitare din Franța, École Normale Supérieure, absolventa mai multor cursuri și seminarii internaționale, a studiat la Sorbona și a luat doctoratul în filozofie, a predat la Facultatea de Filozofie și la ASE în București, autoarea mai multor lucrări de specialitate, traducătoare, a fost director editorial al editurii Pandora M, în prezent este director editorial al grupului editorial 3. Invitata noastră de astăzi, Magdalena Mărculescu, bine ați venit! Bine v-am găsit! La început a fost cuvântul. Cum a fost începutul pentru dumneavoastră, referindu-ne la cuvântul scris? Primele cărți, cine v-a ajutat, cine v-a îndrumat? Cred că de când am învățat să citesc, am avut o relație cu cartea, în mod special tatăl meu, cred că a fost interlocutorul principal și cel care m-a ghidat în lumea cărții, fiind un om foarte citit, fiind un om care scrie. Primele lecturi, cele mai fascinante, sunt totuși lecturile copilăriei. Luăm Alexandre Dumas, trebuie să nu uităm eroii și autorii și Jules Verne. Iar astăzi mă îngrozesc citind Jules Verne pentru că nu mai este pentru copiii noștri, au depășit. Alte lecturi fantastice pe care le-am avut, nu știu, Marin Preda a fost pentru mine cel mai iubit dintre pământeni, o carte fundamentală, sau Camil Petrescu, Ultima noapte de dragoste, Întâia noapte de război, Patul lui Procus. Deci sunt în viața fiecărui om câteva cărți care rămân fundamentale. A existat un moment, un declic în care, dincolo de care ați știut că veți avea o carieră în acest domeniu? Sau s-au sedimentat în timp, să zic? Cred că era greu în timpul în care eu eram elevă să-mi imaginez meseria în lumea editorială, de editoare. Deci nu mi-am imaginat-o. Ce pot să spun este că în clasa 7-a, 8-a am avut un declic văzând un film cu Marx și Engels și din momentul acela mi-a plăcut ideea de filozofie. În momentul în care am fost la liceu am citit diverse texte și întâlnirea cu noi ca epistolarul și numele Liceanu și numele care atunci, mă rog, constituiau un trend și o lume minunată, a fost o întâlnire hotărâtoare. Am început să citesc filozofie, am început să aflu despre Nietzsche. Acela este un moment în care eu am știut clar că mi-aleg o meserie umanistă. Atunci a fost momentul în care am început să tânjesc să fac studii superioare de filozofie. De-abia în clasa a 12-a, după Revoluție, am putut să iau această decizie. Din momentul în care am făcut filozofia, cred că legătura cu munca de cercetare, pentru că asta îmi doream la vremea respectivă. Să stabili natural. Da. Nu au existat alternative. Acum aveți o imagine ca editor, se citește așa puțin cum spun unele Casandre, să zic, adică e o problemă sau nu e chiar așa de dramatic? E o situație complexă. Sunt oameni care citesc, într-adevăr, cartea se vinde, totuși în ciuda crizei, știu eu, când au fost acele sacrificii bugetare, piața a rămas cel puțin pentru câteva luni destul de stabilă, deci se citește. Dar există categorii care nu au ajuns să conceapă o relație cu cartea. Și nu este vorba doar de oameni, știu eu, puțin școlarizați. Este vorba de oameni care nu au ajuns efectiv la carte. Mă bucură foarte mult să constat studenți, absolvenți ai unei facultăți, ba uneori și a două facultăți, pentru că moda post-revoluționară, sigur, a deschis niște... 3-4. Exact. Dar oameni care nu au înțeles ce înseamnă totuși lectura. Sunt foarte fericită să descoper, știu eu, indivizi din companii sau, știu, prieteni sau prietenei prietenilor care brusc descoperă o carte și zic, vai, dar e frumos să citești. După care mai citesc și altă carte. Noi cum putem să-i ajutăm pe cei care n-au stabilit, cum ziceți, o relație cu cartea? Eu personal am ales, deși nu sunt o ființă foarte vorbăreață, să vorbesc despre ce fac eu, despre cărțile pe care le public. Am constatat, aici sunt două forme de profit, ca să spun așa. În primul rând este una dintre cele mai eficiente metode de a face publicitate cărților pe care tu le publici ca editor. Să vorbești. Uneori mai mult decât un panou, grăiește o vorbă. Este adevărat și chiar vreau să vă rog, pentru că timpul este îngrozitor de scurt, să ne spuneți două cuvinte despre fiecare dintre cărțile cu care ați venit. M-am gândit, pentru că ați zis două, să fac o alegere, o posibilă alegere pentru vacanța
sărbătorile de Paște, și anume am ales un roman care se numește Ultimul om bun. Este scris de Kazinski. În spatele numelui stau de fapt doi autori danezi. Este un roman foarte alert, este un roman polițist de altfel, dar care pornește de la un mit biblic din Vechiul Testament, cum că există 36 de oameni. Din care a mai rămas unul. Da. Deci este o lectură extrem de antrenantă, categoric, și este pentru un weekend. Cealaltă este una dintre cărțile foarte importante ale momentului. Ierusalim este istoria culturală a orașului Ierusalim, de la origini până în zilele de astăzi. Este o carte de istorie, dar este o carte scrisă extrem de atrăgător. Este presărată cu anecdote despre tragedia și miracolul acestui oraș, care este capitala a 3 religii până la urmă. Celor 3 mari religii. Da, este un oraș al celor mai groaznice conflicte pe care le-a cunoscut istoria și al celor mai frumoase texte și credințe și speranțe pe care oamenii le-au construit. Este o poveste minunată scrisă de un istoric foarte bazat. Și amândouă vin foarte bine acum în această perioadă în care ne apropiem de Paști. Vă mulțumesc foarte mult pentru că v-ați aflat alături de noi, iar dumneavoastră, Tudor Călin Zărăjanu, vă mulțumește și vă urează o zi bună.